Cel mai mare festival de căluși din țară, care a reunit la Slatina în această săptămână peste 2000 de mici artiști, a debutat la mijlocul săptămânii cu o impresionantă paradă a portului popular, la care au luat parte toți copiii invitați. Competiția a fost deschisă cu un moment demonstrativ inedit. 300 de tineri din județ au dansat călușul cât i-au ținut picioarele, strigând într-un singur glas. Premianți sau nu, micii artiști care au luat parte la festival s-au declarat bucuroși de tot ceea ce s-a întâmplat. Mara Mureș din Sighetul Marmației. Și ați venit până aici la Slatina la căluși? Da, cu mare drag al treilea an. Deci înseamnă că se merge. Da, bineînțeles, în fiecare an venit cu mare drag. De când joci tu călușul? De 4 ani. Da. Și acum la festivalul călușul de la Slatina, cum a fost? Foarte frumos. A fost un spectacol minunat în care au participat mai multe ansambluri și noi să luăm de aici ceva bun pentru noi. Ediția din acest an a Festivalului Național al Copiilor Călușul Românesc a impresionat atât prin numărul mare de participanți, cât și prin zecile de ore de momente artistice susținute în concurs sau în afara lui în diverse puncte din municipiu. Cântecul și dansul popular au impresionat publicul și pe membrii juriului. Față de anii trecuți, nivelul artistic normal a crescut, exigența celor din juriu la fel. Și cred că de la an la an și numărul participanților va crește, dar mai ales din punct de vedere calitativ. Inițiatorul și organizatorul celui mai mare festival de căluși din țară are deja planurile făcute pentru viitor. Ne gândim pentru la anul să prelungim perioada de desfășurare a festivalului și să încercăm să-i ducem pe copiii din țară către călușul de țărână. De Rusalii, în județul nostru, se desfășoară niște manifestări deosebite la Dobroteasa, la Vâlcele, la Izvoare. Festivalul Național al Copiilor Călușul Românesc s-a desfășurat pe 7 secțiuni: ansambluri folclorice, formații de dansuri mixte, formații de dansuri fete, cete de călușari, formații de călușari, ansambluri de călușari și orchestre populare.